cât de bun este Dumnezeu cu Israel, cu cei drepți la inimă. Iar mie, puțin a fost de nu mi-au alunecat picioarele, puțin a fost de nu s-au poticnit pașii mei, că am pismuit pe cei fără de lege când vedeam pacea păcătoșilor, când au necazuri până la moartea lor și tari sunt când lovesc ei. De osteneli omenești n-au parte și cu oamenii nu sunt biciuiți. Pentru aceea îi stăpânește pe ei mândria și se îmbracă cu nedreptatea și silnicia. Din răutatea lor iese nedreptatea și cugetele inimilor ies la iveală. Gândesc și vorbesc cu vicleșug, nedreptate grăiesc de sus. Până la cer ridică gura lor și cu limba lor străbat pământul. Pentru aceasta poporul meu se ia după ei și găsește că ei sunt plini de zile bune. Și zice, cum știe aceasta Dumnezeu? Are cunoștință cel preanalt? Iată, aceștia sunt păcătoși și sunt îndestulați, veșnic bogați. Iar eu am zis, deci, în deșert am fost drept la inimă și n-am spălat întru cele nevinovate mâinile mele, că am fost lovit toată ziua și mustat în fiecare dimineață. Dacă aș fi grăit așa, iată, aș fi călcat legământul neamului fiilor tăi. Și mă frământam să pricep aceasta, dar anevoios lucru este înaintea mea. Până ce am intrat în locașul cel sfânt al lui Dumnezeu și am înțeles sfârșitul celor răi. Într-adevăr, pe drumuri viclene i-ai pus pe ei și i-ai doborât când se înălțau. Cât de iute i-a pustit pe ei! S-au stins, au pierit din pricina nelegiuirii lor, ca visul celui ce se deșteaptă, Doamne, în cetatea ta, chipul lor, de nimic l-ai făcut. De aceea s-a bucurat inima mea și rărunchii mei s-au potolit. Că eram fără de minte și nu știam, ca un dobitoc eram înaintea ta, dar eu sunt pururea cu tine. Apucat-o mai de mâna mea cea dreaptă, cu sfatul tău m-ai povățuit și cu slavă m-ai primit. Că pe cine am eu în cer, afară de tine, și afară de tine ce am dorit pe pământ? Stinsul s-a inima mea și trupul meu, Dumnezeul inimii mele și partea mea, Dumnezeule în veac. Că iată, cei ce se depărtează de tine vor pieri, nimicit ai pe tot cel ce se leapă de tine. Iar mie, a mă lipi de Dumnezeu, bine este, a pune în Domnul nădejdea mea, ca să vestesc toate laudele tale în porțile fiicei Sionului.